Uitați cum cade muntele ăsta pe noi aici. Parcă te mișcă așa un pic când ți-aduci aminte prima dată și prima dată unde ai pus picior. Ce colorate sunt casele astea pe stânga, așa aici, frumos, așa, una după alta. Bună dimineața! După cum vedeți, acest video începe din biroul meu, mai exact de la volanul camionului, pentru că asta este munca mea, așa o numesc eu, munca de birou. Fac acest video astăzi de la muncă, din pricina faptului că acasă știți că suntem un pic în renovări și nici nu avem alte mari activități ca să fac ceva videouri mai interesante în această perioadă. Ca să nu las gol, m-am hotărât să filmez o zi de muncă. Să nu las goală ziua de miercuri. Pentru duminică nu știu, mai mă gândesc ce o să mai fac până atunci, pentru că am primit în comentarii că ar fi frumos să fac video și cu renovarea. Păi o să fac, dar problema este că până o să-l postez o să dureze, pentru că eu lucrez acasă pe bucăți, datorită faptului că sunt la muncă și nu am timp. Și o să lucrez un pic seara, sâmbătă, duminica, până în prânz, cât pot să fac gălăgie și se lungește un pic situația. Cred că o să ducă undeva la 2-3 săptămâni ce am eu de făcut acolo. În fine, asta este situația. O să încerc să vă arăt ceva interesant în videoul de astăzi. Mare lucru nu am de făcut deocamdată, dar sper să nu vă plictisiți. Este ora 7:25. Am plecat dimineața la ora 6 din garaj. Mergem către Padova, până în Padova cu vreo 20 de kilometri. Am o descărcare acolo, un container de 20 din ăla mic. Autostrada foarte aglomerată, după cum se vede ca de obicei. Italia se aglomerează din ce în ce mai tare. Așa că dacă nu vă plictisiți, nu aveți ce face, nu vă plictisește acest video, rămâneți în continuare cu mine pe parcursul acestei zile. Și dacă vrei să ne susții ca și canal, să ne ridicăm și noi să mergem înainte, cel mai mare beneficiu care ai putea să ne-l dai ar fi să pui un mare like la acest video și să te abonezi dacă îți place de fața mea, a noastră. Am părăsit și autostrada, suntem pe național, mai avem vreo 4-5 km până la destinație. Vă ziceam că este până în Padova, acum vedem cum i-o fi norocul și cu ce este încărcat containerul. Dacă am noroc și sunt paleți, sunt bancali, atunci o să fie rapidă descărcarea. Dacă cumva este sfuzo, cum se zice aici, adică vărsat la mână, depinde cât de mari sau de mici sunt pachetele, atât de mult sau de puțin o să dureze descărcarea. În fine, vremea se prezintă un pic de ceață, dar specific zonei, suntem în Veneto, nu? Adică nu avem ce să cerem mai mult de atât. Ce colorate sunt casele astea pe stânga, așa aici, frumos, așa, una după alta, tac. Cu obloanele astea, așa. Și dacă se mai bălângă în imaginea, mai tremură un pic, mai... Astea sunt străzile din Italia, numai valuri, cine este pe aici știe realitatea. Camionul este cum este, se mai bălângănă și el și atunci se transmit acele vibrații. La rotunda asta ar trebui să facem stânga. Esci dalla rotonda e prendi Viale dell'Artigianato. Viale dell'Artigianato. Tra 150 metri, alla rotonda prendi la terza uscita e prendi Via Levico. 1, 2,
un alt giratoriu care facem la stânga. Eu sunt atent aici la telefon că mă dau seama că nu cunosc toate firmele și toate străzile. Aici facem stânga. Da, boala lor, vin în giratoriu și nu-ți dă semnal, adică n-ai habar încotro vrea să o ia. Zice că undeva pe dreapta aici ar trebui să fie firmă. Noi avem numărul... Ce număr e aici? Numărul 6. Via Levico numărul 6. Apteca, gata, i-am găsit. Aici sunt. Aici sunt, dar mai sunt două camioane la descărcat. Ăsta și cu celălalt. Și am înțeles că mai e un capanon din ăsta, o hală vis-a-vis acolo unde trebuie să merg să descarc. Așa, că trebuie să facem o manevră, să dăm înapoi. Că în fața ar trebui să fac un giro de la Madonna ca să pot să mă întorc. Așa că trebuie să dăm înapoi vreo 200 de metri. Să putem să intrăm pe poarta pe unde zic ei. Vengo retromarcia, no? Se pare că nu o să dureze mult descărcarea pentru că sunt jante de mașini, în special de Ferrari, astea care le-am adus eu. Sunt pe paleți, o să le descarce repede. Vin din Taiwan și cum le-ați văzut, cum vi le-am arătat mai înainte un pic, vin nelucrate, cum ar veni, fără să aibă partea lucioasă sau fără culoarea respectivă care o să fie pe mașină. Cum ar veni, vine la roșu, cum s-ar zice, cum ar fi o casă la roșu, ridicată, dar nefinisată. Așa vin și gențile astea, făcute forma, dar nefinisate, și ei aici le finisează și mai departe le trimit la fabricile respective, unde au contracte ei cu Ferrari, cu cine, pentru cine lucrează. Spuneam că sunt lângă Padova, orașul unde am pus prima dată piciorul când am venit în Italia. Nu că aș avea mari sentimente, dar parcă te mișcă așa un pic când ți-aduci aminte prima dată unde ai pus piciorul când ai venit în Italia. Pentru că cei mai vechi pe canal știți că am un video în care am povestit cum am ajuns în Italia și prima dată am venit cu Atlasibul, cu autocarul, și prima oprire, că a fost și dimineața, după ce am intrat în Italia, a fost la Padova, deci de la Trieste, de unde am intrat noi, sunt cam vreo 200 de kilometri până aici la Padova, unde aici aveau un centru din ăsta unde opreau. Era și ca un restaurant, un fel de împinge tava, făceau pauză, se schimbau șoferii între ei și mâncai acolo, beai o cafea, o oră, două, cât stăteai. Acolo am pus eu prima dată piciorul în Italia. Că vă dați seama, 200 de kilometri, n-am mai oprit de când am intrat în Italia. Cu autocarul 200 de kilometri faci în maxim 2 ore. Și atunci aia a fost prima oprire pe teritoriul Italiei. Da, se întâmpla în 2014. 25 de minute a durat descărcarea. După cum am spus, astăzi am avut noroc la prima descărcare. Am sunat la dispatcher și mergem aici la oficiul din Interporto din Padova. Să vedem, nu mi-au zis încă ce fac, să vedem, ori las containerul și îl schimb, iau altul, GPS-ul. Ori dacă nu, s-ar putea să-mi dea doar hârtiile să pot să-l reîncarc pe acesta. Acum depinde, mergem acolo și vedem despre ce este vorba. Până ajungem la Padova, vreau să vă spun că mai primesc mesaje pe Instagram sau pe Facebook, dar în ultima vreme ceva de genul că vrea să lucreze în echipaj cu soția, să le recomand o firmă,
Nici nu știu ce să zic și cum să zic, pentru că în ziua de azi ți-e și frică să recomanzi ceva cuiva, pentru că nu ai bază. În ziua de azi nu mai... Ca exemplu, azi până astăzi, dacă eu am lucrat într-o firmă și peste o lună, două, trimis pe cineva, poate să fie totul diferit sau să nu-i placă sau să nu-i convine. Dar ca sfat, în general, să știți că în Italia firmele care fac echipaj fac în primul rând extern și în al doilea rând majoritatea, cred că 80%, ca să zic așa, o firmă care îmi vine repede în minte mare, de exemplu Torello. Torello vă face ori contract de România, ori contract de Slovacia. Foarte greu să facă la persoanele care fac echipaj contract de Italia. Și atunci nu știu cât de mult vă convine vouă cu contract de România ca România, dar contract de Slovacia nu știe exact ce taxe se duc la stat, la pensie, dacă se duc. În fine, da, sunt cam dubioase așa firmele pe Italia. În general, pentru echipajele, firmele mari fac contracte pe alte țări. Așa că nu m-aș băga să dau un sfat nimănui, ca să zic așa, pentru că eu nu m-aș duce pe contract de Slovacia sau... mai bine mă duc pe contract de România și fac comunitate și asta e, decât să mă duc să lucrez la firmă italiană pe contract de Slovacia. Nu mi-o luați în nume de rău, nici nu prea cunosc exagerate firme, dar cele care le cunosc mari, Torello, Fairtrans, Napoli Trans, ar mai fi Maseroli, în special cei la friguri caută echipaj în Italia pentru că fac extern și aparte de produse alimentare mai cară flori sau medicamente. Mai ales cele care fac Olanda cu flori, dar majoritatea fac contracte pe alte țări și în special Slovacia sau România. Acum mai interesați-vă, dar din câte știu eu cam așa este. Nu aș vrea să informez greșit, aș vrea să ajut dacă pot, dacă nu pot, mai bine stau liniștit. Gata, mi-am luat și cursa, las containerul ăsta gol care tocmai ce l-am descărcat în terminal în spate acolo și după care o să iau un altul de 40 mai lung și o să merg aproape de Trento la încărcat și după care, dacă totul decurge bine, direct acasă. Hai că îmbinăm și munca cu piața, cu toate cele. Am pus camionul în parcare după ce am schimbat containerul și am intrat aici la Iperlando să fac un pic de piață. Adică tot nu aveam ceva de mâncare de la luat de acasă de dimineață, așa că am luat și un bulion, am mai luat și un fructifresh și un bag de apă când trebuie, o ceapă, una alta, vă arăt eu mai târziu. Le punem în camion și mă pun la drum. Am trecut de Verona și facem dreapta, ne lăsăm către Zvincolul de A22, vestita autostradă Brennero, care nu poți să depășești cu camionul, este depășirea interzisă. Sperăm să nu fie balamucul prea mare. Mai avem 60 de kilometri până la ieșirea de Rovereto, direcția Lago di Garda. Aici e cam nașpa pentru că m-am uitat pe Google Maps și cam sunt pe statală pe acolo, pe națională, prin munți, când treci când se termină autostrada, accidente, ceva, cam aglomerat, nu știu ce măsie. Ce frumos să vede hâul ăsta așa când cobori aici și cu toate, cum zice, livezile. Aici sunt multe livezi de mere aici, în această zonă de Trento. Și vii, în special, livezi de meri și vii sunt aici, în această zonă. Păcat că este cam în oraș și nu se vede chiar splendid, dar oricum se vede destul de frumos. Suntem aproape de Trento și ia uitați cetatea aia, castelul acolo sus, ce este. N-am habar exact ce este. Cetate, castel, care știți, care sunteți din zona de aici, pe lângă Trento, spuneți-ne și nouă la comentarii.
Și am terminat autostrada, a început zona de munte. Mergem către Riva del Garda. Mai avem 8 km mai avem până la încărcare. Mamă, dar ce frumos se vede, dacă era soare, mai frumos era. Ce-mi plac mie localitățile astea de munte, așa. Frumos să stai să locuiești aici, dar în afară de turism nu prea mai e ce să faci aici. Deci cum să face că tot drumul n-a venit strop de ploaie? Când mai am 1 km 600 până să ajung la încărcare, începe ploaia. Băi, e jale cu mine. Aici Pietra Murata la dreapta facem. Și zice că mai avea 400 de metri, să vedem. Zona artigianale. Tra 400 metri, la tua destinazione si troverà sulla destra. Serios? Ce cu claurii pe aici? Și așa ar trebui să o găsim undeva pe dreapta acum. Da. Fibr XL. Aici este. Cam așa pe mine, că aici mai frig. Ai. Și să merg la... Să vedem dacă au venit din pauză, că de obicei până la 2 e pauză. E 1 și 50, ar mai avea 10 minute de pauză, să vedem ce zic. Gata, ne-am pus la rampă, zice că durează vreo 2 ore, dar uitați cum cade muntele ăsta pe noi aici. Ai impresia că e totul pe tine, așa. Mama mia, ce senzație îți dă. S-a făcut ora 2 și au mâncat și ea de la pușcărie. Eu nu mai ajung să mănânc. Astăzi mâncăm Kaiser țărănesc. Va bine, Kaiser țărănesc, așa scrie, da? Salam cu șuncă, da? Tot și ăsta românesc, cu ceapă, frumos. Avem aici brânză feta cu roșioare. Imediat le punem și sare. Mamă, îmi vine apă în gură de foame. Avem sare, frumos, să punem peste roșioare. Dacă dăm și capacul jos, mai bine curge. Așa. Bun. Punem un pic și pe ceapă. Avem pâinică de asta ciabatta de la Padova. Cam galbenă ea de la fânătură și ce bagă în ea, dar e bună. Hai să vedem despre ce stăm aici. De vorbă. Să vedem roșiile de Padova. Gustoase. Ceapa asta roșie și cu Kaiser. Cam astea sunt mesele șoferului când mănâncă în cabină. O roșie, un pic de feta. O bunătate. Mănânc și revenim când termină răgațiul de încărcat. Gata și descărcarea în sfârșit. Ia uitați pe stânga aici cum se văd munții ăștia mastodonți, nu jucărie.
Este ora 4:20. Cred că într-un 2 ore jumate, 3 ore ajung și acasă. Așa că haide să ne punem la drum. Ia uitați bazine cu păstrăv. Mamă mia, dar ce de sunt. Acum nu se vede pe cameră, dar așa la ochiul liber era full. Și pietrele alea de acolo de sus, nu știu cum, din ce naiba e făcut, din calcar, nu știu din ce e format puntelele de acolo. Dar ce ziceți de canioanele astea care se văd în față? Vai de capul meu, câtă splendoare! Wow! Și uitați și vestitul de aici pleacă Lago di Garda pentru cei care n-ați fost și nu ați văzut. Avem un video pe canal, mergeți și vedeți, se numește Cascada Varone. Sunt imagini spectaculoase de aici, de la Cascada Varone, deasupra de Lago di Garda. Și practic de aici pleacă Lago di Garda. Și se duce în jos până la Desenzano, unde ați văzut clipul cu Desenzano, la Sermione, până la Peschiera, acolo se termină. Și de acolo se transformă într-un râu. Practic, se varsă în râul Po, cel mai mare din Italia, după care se varsă râul Po în Marea Adriatică. Ia uitați aici frumusețe, luați și admirați. Vai de cap. Vai de cap. Piele de găină. Piele de găină. Gata zona de munte, gata zona frumoasă, am ajuns la câmpie. Mai am cred că o jumătate de oră, 35 de minute să ajung acasă. Să termină și ziua de muncă, alimentez și se face undeva la 7:15, plecat de la 6 dimineața, deci vreo 13 ore și ceva. Facem contul la final imediat. 7:35. Trebuie să vină Alina să luăm bagajul, sucul și cu bulionul și a căsic că ne ajunge pe ziua de astăzi. Haide, hai, mișcă-te! Hai, bună seara! Hai, bună seara! Ține și mie ghiozdanul. Pentru ce pungi? Sărmane, sau sunt puse cum? Păi îmi dai o sacoșă după, dar prima dată trebuie să luăm sucul și bulion. Hai că vedem noi după.